m-am registrat la un nou episod pe acest canal, eu sunt Tony IP și astăzi o să ne jucăm Free Fire. Eu m-am jucat foarte mult off camera acest joc, am început să-mi placă foarte mult, asta să vă și arăt. La CS Rank avem, și la CS Rank am Silver 2 și la Br Rank am Gold 2. Mie mi se pare destul de mult, nu știu voi cum mi se pare, după cum vedeți mi-am schimbat și skin-ul. Astăzi o să băgăm un meci de CS Rank, stai să vedem ce avem și la valut. Aici, deja l-am băgat. N-am mai apucat să mă uit la store. Este unul acolo. Aici este unul. Am dat pe la spate. Am spus să te unul. Aici este un cover. Oh, nu! Bine. Am speriat de el. Double kill. Mai este unul. Acolo este unul, ia uitați-l. I-am dat cât de cât. Este 1 la 1. Ne-au bătut și rând aceasta. Opa. Am pus la acolo. Nu. Uitați-l. 2 la 1 pentru noi. Am văzut pe unul, uitați-l. Am pus jos. Am omorât. Am câștigat și acest match 3 la 1. Sper să câștigăm. Cred că am văzut și el pe mine. Uitați-l. Am pus jos. Nu! Denează-mă. Uitați, acolo mai este încă unul. Și pe el l-am pus jos. Dă-i, bine, double kill. Uitați-l acolo. Triple kill. Și am câștigat. Am făcut și eu 6 kill-uri. Și cam atât a fost cu acest videoclip. Sper că v-a plăcut, dați like, subscribe și tot ce vreți voi. Am fost și